Ok, deci salutare fețări și găsi un nou episod. Îmi pare rău că n-am mai nu am mai postat de mult. Ok, și ăsta este un episod pentru cei care nu știu cum să-și bage moduri pe FS19. Ok, deci intrați pe Google și scrieți aici, bine, eu n-am aici, FS19 mods. Vedeți aici și despre primul Farming Simulator 19 mods FS19 mods download. Intrați și aici aveți diferite moduri. De exemplu, uite, hai să vă arăt de exemplu, uite, UTB, bine, aici trebuie să băgați nu știu de ce nu dă, dar puteți să luați de la diferite videoclipuri ale oamenilor de pe YouTube, bine. Da. Puteți căuta, de exemplu, uite, Dubă, Van, diferite, sunt multe și diferite. Puteți să căutați, deci, uite, eu am dat Van și uitați-vă câte am găsit, adică 371. Uite, hai să căutăm, de exemplu, John Deere. Uite, de ăsta, uitați-vă și voi câte sunt, adică, uite, de exemplu, ăsta, uite, ăsta e PEC, cred. Nu, ce șmecherie, nu? Nu știu exact dacă și ăla este inclus. Nu știu, eu o să-l descarc acum și o să vă arăt și vouă cum le băgați. Adică de băgat este foarte ușor, numai că când vă instalați FS19, să-l băgați în documente. Acolo la documente. Pentru că dacă nu-l aveți la documente, nu o să prea puteți să băgați moduri. Sau puteți direct din FS19. Uite, sau, de exemplu, deci, uite, tractorul ăsta e șmecher. Doamne, deci, bă, mi se pare destul de șmecher, bine, eu nu l-am. O să-l instalez acum, bun, și să aveți grijă mereu ce hărți vă descărcați, adică eu mi-am descărcat hărți și, bun, vreau să vă arăt dacă vă întreabă cineva câte moduri aveți sau ăsta, intrați la documente și dați My Games, Farming Simulator 19, mods, dați CTRL-A și dați aici, bun, și dați proprietăți. Și aici vă arată 166 de moduri și 15 giga îmi consumă mie. 15 giga, păi, este ceva. 15 giga, acum, na. Sau dacă vreți, uite, puteți să căutați de la Catras. Mamă, ce mă doare burta. Așa. Bine, aveți aici diferite moduri. Uite, la Cutter, Sandați și sunt multe. Uite, dacă vreți. Aici aveți hărți. Cituri. Puteți să vă băgați cituri. Uite aici cum să vă băgați money. Adică, uite. Deci, intrați în joc. Salvați asta. Bun. Bun. Și intrați acolo unde v-am zis. În Farming Simulator 2019. Save Game 1 sau unde vreți voi. Deci, adică, hai să vă spun. Deci, intrați în joc. Intrați în ăla, cum îi spune, faceți o hartă, nu contează, după aia salvați harta ca să vă fie salvată, după aia intrați la Farming Simulator în fișiere, bun, dați pe CV1 sau unde aveți voi harta creată și
trebuie să găsiți farms.xml. După aia deschideți aia. După aia vedeți că o să scrie acolo undeva money. Bun, și puneți aici 10 milioane, de exemplu. Și uite, așa, pe aia save, dați aici la X și o să vă pare salvare și așa mai departe. Salvați, după aia start game și end. Și ați terminat și v-ați băgat câți bani vreți voi. Aici nu știu mai exact de ce este. Sau, uite, pecuri. Dacă vreți pecuri, de exemplu, de remorci tractoare. Uite, era un mod pec, ăsta e șmecher. Nu știu, o să încerc să mi-l bag și eu, dar nu știu de ce nu merge efectiv. Nu știu, o să vorbesc cu Barba Neagră, să zic să-l întreb de ce nu merge ăsta, că lui merge și el are multe. Bun. Și bă, chiar e șmechere pecurile pe care ăsta sunt pecuri de exemplu, tractoare, UTB și așa mai departe. Uite, cositori. Astea sunt foarte nașpa. Deci nu vă recomand să le luați. Și aveți fel de pecuri. Nu știu cât giga mai am eu. Mă uit mai încolo. Ok. Și aici aveți o grămadă de moduri. Deci dacă vreți, puteți să vă puneți și texturi de astea așa șmechere. Și nu uite, soil, gen textură la sol, știți? Și, da. Nu știu dacă eu dacă bug, mie să nu meargă mie lag. Uitați-vă ce șmecher arată. Uitați-vă și voi puțin cât este de șmecher. Uite, straw, grey, grass. Bă, și adică sunt unele texturi nașpa, unele mai șmechere. Uitați-vă la balotul ăsta cum cât e de șmecher. Deci, sau uitați-vă aici. Da, uneori când vă băgați texturi, trebuie să știți. Adică, bine, eu nu știu foarte bine engleză. Da. Nu știu chiar foarte bine engleză, dar asta e. Folosesc Google Translate uneori. Nu mereu, uneori. De exemplu, uite, puteți la excavatoare. Excavatoare. Sau luați ce excavator doriți voi. Multe excavatoare pe care le puteți lua. Da, chiar sunt multe. Ăsta, bun. Chiar foarte multe. Bă, mai filmează obiectul, stați așa. Să văd dacă ăsta. Da, văd că filmează. Vreau și eu să pun pe pauză. Cum punem-o pe pauză? Da, ok. Hai să vă arăt. Deci, v-ați descărcat modurile, intrați în documente, dați la descărcări și le aveți aici. Eu le-am copiat, deci le-ați selectat și dați copiere. Documente, My Games, Farming Simulator 19, mods, apăsați aici și mereu, deci aici, pe partea asta. Așa și dați lipire. Și o să vi se facă. Bun, și gata, mi s-au băgat. Ok. După aia intrați în FS19, ați vă arăt și vouă cum ăsta. Bine, depinde dacă aveți FS19 cumpărat sau nu.
Eu nu l-am că mi-au dus banii de pe PaySafe. Da. Da, ce? Da, mă rog, mi s-au dus banii PaySafe și... Da. Dacă mai avem încă 16-15 euro, cam așa, o cumpăram. Bun. Carieră. Și am multe hărți. Bun. Asta. Și deselectează toate. Așa. Și selectează. Pe intra și le aveți modurile. Bun. Ok. Da, așa să ies. Cam atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost Gabi. Pa, pa!